Ce-ar fi dacă te-ai hotărât să ai grijă întâi de tine? Ce-ar fi dacă ai umple prima dată paharul tău? De câte ori încerci să fii totul pentru toți, fără să-ți lași timp să te întrebi, cum mai sunt eu? Ne grăbim să dăruim, dar uităm că nu putem turna dintr-un pahar gol. Vindecarea începe cu tine, cu o pauză, cu o respirație, cu un da spus sufletului tău. Ce-ar fi să faci loc în viața ta pentru liniște, pentru întrebări, pentru răspunsuri adevărate? În filmul meu de pe YouTube vorbesc despre cum arată drumul spre echilibru, despre cum te poți reconstrui, cu blândețe, cu răbdare, cu iubire de sine. Dă-ți voie să fii bine, să fii întreg, să fii tu. Intră pe canal și vei vedea videoul complet. Pentru că meriți să fii plin, plin de sens, plin de lumină și plin de viață.